s-am dat chis pe ani. Eram un copilaș lipsit de apărare și totuși niciodată n-aș, că tata a plecat și am rămas doar eu. Sâmbătă și duminică la Buzău s-a desfășurat Festivalul de Muzică Franco-Chanson, ajuns la a cincea ediție. La cele două secțiuni ale festivalului au participat peste 250 de elevi de gimnaziu și de liceu din 15 județe ale României. La gimnaziu, marele premiu a fost câștigat de Cristina Mihăilă, de 14 ani, din Panciu, în timp ce la liceu a triumfat Sidonia Doica din Petroșani. Știu că nu ne-am mințit, doar ales greșit drumul noi ce ne-au rănit. Pune-ți metala ta, eu nu aștept. În competiția liceenilor, locul întâi a revenit lui George Flurche din Focșani. O fată ca ea merita toată prețuirea ta. O fată ca ea nu găsești altundeva. Pe o fată ca ea trebuia să o iubești ca pe o stea. O fată ca ea să o iubești câteva. Și toată lumea! Cei trei laureați s-au calificat pentru Festivalul Franco-Chanson Internațional, care se va ține în acest an în România, la Baia Mare. După festivitatea de premiere, publicul a asistat la concertele live susținute de Frederic Poli din Montreux, Franța, și de trupa Racine Congo din Belgia.